Începem cu prioritatea la Europa FM și rațiunea zilei începând din acest moment, pentru că ni se alătură Cătălin Striblea. Bine stai, ai venit, Cătălin. Să zic eu, piesa asta nu făcea aia ravage acum vreo 2 ani într-o vară, am dat-o cum noi? Să nu, a fost hitul verii. 2020, nu? Cred că am câștigat și o bătălie. Că... Da, nu bătălie, am avut-o la, la vot. Și la Radio Voting, da, la vot, da. La Radio Voting. Și a luat 10 deodată, nu? Cred da. Că așa a fost. Deși are, nu are numai fani de rulul, are și da. Așa că dau cu pietre după el când o, Gerusalema, nu ai și... Gerusalema, n-am mai ascultat piesa asta de... Ce mai faci, mă, Mircea? Nu Mircea nostru, mai ții minte pe ascultătorul nostru, Mircea? Cum să nu? Cum să nu? Care a... Și a legat numele de Gerusalema. Când era 9-0 la Radio Voting, la Gerusalema, a venit Mircea și a dat un 9-1 numai ca să se asigure că... Dar nici nu a motivat, a zis un nu. Da, nu mi-a plăcut. Da, bine că mi-a adus aminte de piesa asta, uitase în complet de ea. Da, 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 ți-am făcut poftă, nu? Da, că o să o ascultăm după ce, Gerusalema, da. După ce ieșim din live-ul de pe Facebook. Cu ce gânduri pe la noi astăzi? Da, exact, vorba aia, știi? Exact, vorba aia adusă de un funcționar român, șeful Departamentului pentru Românii de Pretutindeni. Stai să vezi ce a reușit să facă domnul ăsta. Mi s-a părut foarte interesant cum se abordează situația pe tema Alminter, poate una dintre cele mai importante ale nației noastre. Rațiunea zilei cu Cătălin Striblea la Europa FM. E, domnul acesta care se numește Florin Cârciu, șeful Departamentului Românilor de Pretutindeni, asta e o instituție a statului român care, mă rog, înlesnește, dă ajutor, face programe pentru românii în străinătate, a participat la o conferință a Blocului Național Sindical și mai multe asociații acolo, între care s-a vorbit despre, sau unde s-a vorbit despre forța de muncă românească. Și zice domnul Cârciu, da, așa, din senin, cam din neant a luat-o, zice, nu sunt plecați, domnule, 5,7 milioane de oameni, cum ar fi o cifră oficială a României, și că e greu de măsurat asta, 5,7 milioane de români în străinătate, așa zice Ministerul de Externe, sunt mult mai mulți, zice dumnealui, câți? 8 milioane avansat-o, și lumea s-a uitat așa un pic și a zis, 8 milioane de români plecați în străinătate, cum ați făcut calculul ăsta? Păi, pe principiu, două la prefectură, iată, în Franța cifrele oficiale zic că sunt 106 mii români, dar în realitate sunt 500 de mii. Nu e clar cei 400 de mii, diferența... Da. La negru sau cum? Nu, nu-mi dau seama cum a scos-o. Da, să poate să fie și la negru. Avem câteva țări în Europa, spune domnul Cârciu, unde avem un milion sau mai mult de un milion de români. Avem câte? Sau 150.000, 200.000 de români în țările astea care nu sunt identificați sau numărați. E posibil să fie așa, e posibil să fie mai mulți, e posibil să fie mai puțin. Oricum, avea puțin și ajunge la concluzia că suntem toți plecați, dar exact, nu ne dăm seama. Și mă mir că sunteți aici în sală, să spună domnul Cârciu. Bine, între timp au făcut și copii, îți dai seama că lucrurile se complică și mai tare. Și am zis, băi, se vorbește cu foarte mare ușurință în chestiunea asta, care e greu de cuantificat, adică serios, poate recensământul care era în desfășurare ne-ar fi ajutat, dar e greu de cuantificat, să zicem că sunt 8, cum zice dumnealui. Și de aici începe o chestie tipică statului român, care domnul Cârciu zice, domne, dar noi ne preocupăm, găsim soluții ca ei să se întoarcă în țară și le căutăm. Și aici am început să zâmbesc, că mă gândeam la ce tip de soluție te-ai putea gândi ca un om care și-a găsit de muncă acolo să mai și revină, da. Când, sigur, poți să le dai un tip de ajutoare, să-i îndemni să-și facă afacerea aici, să le dai startup-uri, bani de startup-uri, dar, în general, lumea pleacă și trebuie să recunoaștem din cauza condițiilor generale din România, care includ, pe lângă salariu... Aia, că nu e vorba numai de salariu, e vorba de calitatea vieții calitatea din țara vieții, noastră, da. Cu tot ce înseamnă calitatea și vieții. Și aici ai mulți nervi, mulți draci, multă corupție, multă dezorganizare, mult praf, multă mizerie, toate legate de corupție și, mă rog, cam tot ce se întâmplă pe străzile orașelor noastre și care ne scoate din minți e legat de zona asta de corupție și... Mă bucur că ai ajuns și tu la concluzia mea, străzile. Da. Se întâmplă nimic sau se întâmplă în ce mai rău, dar mă rog, să trecem peste. La mine, da, nu știu. Nu, la noi în oraș, nu la dumneavoastră, la pădure. Eu nu stau la pădure, dumneata stai la pădure, eu stau la câmp, aia e problema, la câmp și la groapă de gunoi, eu am altfel de probleme.
Da, drumurile noastre nu sunt chiar așa spart. Mă rog, în fine, e mizerie că nu se ia praful. Deci în orașul ăsta nu se ia praful. Și... deci mă bucur că ai ajuns la aceeași concluzie. Da. Zice domnul ăsta că să caută soluții. Bine, căutați-le soluții și mai zice încă ceva. Aici m-a pus un pic pe gânduri. Apropo de abordarea problemei, spune, domnule, de fapt, patronatele din țările alea sunt cele care fac presiuni formidabile ca oamenii să nu plece pentru că au nevoie de forță de muncă. Presiunile alea formidabile, după capul meu, fiind salarii mai mari, drepturi mai bune și că doar nu i-or ține cu forța acolo. Știu că sunt cazuri destul de grele, dar nu te ține nimeni cu forța, te ține în primul rând cu bani. Asta e marea diferență și cu respectarea unor drepturi, căci mi-aduc aminte din anchetele foarte bune făcute de pentru Libertatea de Elena Stanciu și Cosmin Bumbuț, care vorbeau cu oamenii plecați la muncă în străinătate și care aveau următoarea constatare. Este pentru prima dată în viața noastră când avem asigurare pentru dentist. Da? Și când avem asigurare medicală care funcționează. Și este pentru prima dată în viața noastră când am venit aici și muncim pe câmp în Germania și vine liderul de sindicat și ne pune o broșură în mână și spune, uite, astea sunt drepturile tale, dacă ți se întâmplă ceva rău, sună-mă aici. Și dacă muncim peste 8 ore, ni se plătește salariul suplimentar. Astea sunt lucruri pe care oamenii le spuneau acolo. Nu e peste tot așa, dar în mod evident pentru foarte mulți e o îmbunătățire. Iar după ani de zile, de când ai departamentul ăsta și ai tot felul de oficiali în funcția asta, că e așa, rotativă. Stând tot la nivelul ăla de concluzii, vorbe bune și câte o constatare de asta spăimătoare, domnule, nu sunt 5 jurile 7, sunt 8 și mâine, poi mâine, o să plecați și voi. Lucrurile sunt un pic mai complicate și statul român, în mod evident, că nu are o soluție, sau un tip de soluție, sau niște programe, la una dintre cele mai mari probleme ale nației noastre, da? Dimpotrivă, parcă ne împinge să plecăm din ce în ce mai mulți. Da, te enervezi cu draci aici și zici că are un instrument de ăsta de plecat din țară. Pe când oamenii ăștia, ca la oricine, trebuie invitați cu vorbă bună, cu bani, cu dreptate, cu curățenie și tot ce înseamnă viața în timpurile moderne. Faptul că românul are o deschidere, are granițele libere într-o lume în care gestiunea așteptărilor, adică așteptările tale sunt ca totul să arate ca în Olanda, Franța, Spania, că tu vezi asta cu ochii tăi în fiecare zi cum arată acolo, este un dezavantaj pentru statul român. Vină domnule Cârciu sau alt oficial român, curăță strada, pune digitalizare la primărie, fă să nu-i mai miroasă a nenorocirea aia de la groapa de gunoi, pune niște betoane, luați-vă pilele din funcție, furați mai puțin și o să vezi la un moment dat o surpriză că dacă te mai uiți așa și un pic la salarii, poate vine unul înapoi și zice, bă, stai mă, că și 1000 de euro câștigați în România sunt... Ultima parte a intervenției tale, cred că ar trebui înregistrată și pusă în lupă așa din 30 în 30 de minute. Mai facem la România în direct. Sunt atât de simple soluțiile, dar, din păcate, pare foarte complicat de făcut aici. Foarte complicat de făcut, pentru că, în realitate, asta însemna o schimbare a administrației, dar și a patronatelor din România, și aici sunt probleme, ar presupune o schimbare mult mai profundă a noastră. Și până atunci, România, care e o nație colectivistă individuală, va alege să plece pentru că ne adaptăm foarte ușor în țări unde e curat. Cătălin Striblea, mulțumim pentru comentarii și rămâi aici că... vine preferata ta. Pe aceeași frecvență cu tine. Love the variety. Suntem Europa FM.